Asta când cu... În decembrie 2000... Ah, ok. Så vilken låt var det kanske gör en... Păi я бачу варианта была. Варианта рeușit. ¡Qué calor! Are curry? Are curry, mea? Curry? Are? Are? Are Ce curry? Curry. Curry? Da, da. Ai scăpat azi. Pe credeam vorbești de curry de dinți. Are curry de dinți? Mulțumesc. Otherwise I go like this to eat. Nu pune foarte mult, pune un pic să văd. Atât. Arată foarte bine. Oh, thank you, man. The root knock really coming out real good for the video. They're happy now. Oh, the More light. happy, yes. Is this lavender? Yes, and this is the Stragon? stragon. Yes, Uh-huh. stragon. And what
strawberry. Dovlecei sau ce este? Dovlecei sau bostan? Mama i-a pus. Ce e bostan? Nu știu. Sau dovlecel, deci de-aia nu știu. Bostan sau dovlecel. Asta făinare sau crezi că așa Nu, nu, așa e ei. Așa sunt ei. Da, da. Ce fain. Să rămân așa de mici. Nu se fac mai mari. Nu știu. Dacă era dovleac să întindea. Și deja înflorește. Da, poate e dovlecel. Păi așa zic și nu știu. Eu n-am văzut niciodată așa de mic să înflorească. Măzăriche. Ar trebui muncit. Look at the size of this dandelion leaf. Wow, could you keep it? The root and the leaf as well. Everything, yeah. Cartea? O să ai învățat, e singur cu cartea. Da. Nu ți-a fost niciodată frică că mori. Nu. Dar după ce le găseai, mai întrebea pe altcineva, mai
de la ciuperci. Cum prind eu. Uite, fii atent. Când bag așa și apăs un pic, știi? Nu sună. Am încercat. E o tehnică. I do. It's very subtle, it's not as strong.